Anyway. Sunt sigură că toți știți măcar o lucrare de ale pictorului René Magritte, dar știți oare de ce în majoritatea picturilor sale personajele aveau fețele acoperite? Astăzi vorbim despre René Magritte. René François Magritte se naște la sfârșitul anului 1898 într-o provincie din Belgia. Tatălui este croitor, iar mama lui este casnică. Este cel mai mare fiu dintre cei trei ai familiei și singurul care are inclinații artistice. Din cauza unor probleme psihice foarte grave, mama lui alege să-și pună capăt zilelor. Aceasta se înneacă în râul din apropierea casei. Cel care o găsește este chiar fiul ei, René, în vârstă de 14 ani. Imaginea mamei sale cu fața acoperită de rochia de noapte îi rămâne întipărită artistului în memorie. De aceea, majoritatea lucrărilor sale conțin personaje cu fețele acoperite de diverse materiale. Magritte nu își începe cariera artistică imediat după terminarea Academiei de Arte Frumoase. Acesta lucrează o perioadă la o companie care făcea postere publicitare, iar lucrările sale, de mai târziu, sunt clar influențate de această estetică. Pe lângă munca în publicitate, René Magritte creează și câteva falsuri de ale lui Picasso, Ernst, Chirico și Tizian. Tendința lui Magritte de a copia aceste tablouri celebre îl ajută atunci când, în al doilea război mondial, Germania ocupă Belgia. Între 1940 și 1944, René Magritte falsifică bani pentru a scăpa de sărăcie. La 15 ani, René Magritte o întâlnește pe Georgette Berger, cu care se și căsătorește în 1922. Pe la începutul mariajului, acesta se gândește să o înșele pe soția sa și angajează pe unul dintre prietenii săi să-i distragă atenția soției. Prietenul lui Magritte face o treabă atât de bună în a o distrage pe Georgette de la relația extraconjugală a soțului său, încât aceasta ajunge să îl înșele și ea. După ce află de planul lui René, aceasta cere divorțul, însă cei doi reușesc să se împace și să își petreacă restul zilelor împreună. Prima expoziție a lui René Magritte din 1927 de la Bruxelles nu este absolut deloc bine primită de către critici. Frustrarea tânărului artist îi determină și mutarea la Paris. Acolo, René Magritte îl întâlnește pe André Breton, cel care îi și influențează stilul artistic. După câțiva ani petrecuți la Paris alături de părintele suprarealismului, René Magritte alege să se întoarcă în Belgia. La sfârșitul anilor 1930, lucrările sale devin destul de populare, iar el începe să câștige foarte bine din vânzarea acestora. Deoarece a jonglat foarte mult între stilurile artistice, între impresionism, suprarealism, cubism, acesta nu a avut neapărat cea mai bună relație cu criticii de artă. Ba chiar Magritte a avut o perioadă pe care a numit-o vaș sau vacă, în care a fost foarte influențat de stilul fauvist, unde simplifica foarte mult formele și folosea culori foarte puternice. Una dintre cele mai faimoase lucrări ale lui René Magritte este lucrarea Ceci n'est pas un pipe. Aceasta nu este o pipă, al cărei titlu a stârnit foarte multe controverse. Artistul a explicat că titlul vine din faptul că aceea nu este de fapt o pipă, ci mai degrabă imaginea unei pipe. René Magritte spunea despre artiștii suprarealiști că trebuie să aibă mereu în minte lucrurile pe care le-au văzut, însă trebuie să fie mereu în căutarea lucrurilor pe care încă nu le-au văzut. René Magritte moare în 1967, însă lucrările sale devin din ce în ce mai faimoase odată cu trecerea timpului. În 2009, câțiva tineri se hotărăsc să fure una dintre lucrările sale, Olimpia, care are o valoare estimată la 3,6 milioane de lire. Aceștia nu reușesc să vândă lucrarea mai departe pentru că aceasta era mult prea recunoscibilă. Cam atât despre René Magritte. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă invit să dați un like și un share acestui video dacă v-a plăcut. Noi ne revedem data viitoare.